Nicu de Neavra mi-a întrebat, îi băgă una întrebare, Nicu, nu că ți-ai să răspundă de Neavra, mi-a întrebat și ceva tora, v-ați dau apandisi, tora o călisescu pe scenă, una de fetele mele, că una nu iau a, și una va zină și vă cântăm două vechi cântece armânești. Risco molto și ca un cânte.